Salutare tuturor, sunt Cernavschi și bine v-am găsit lumea la episodul 2 din Colat. Am văzut că v-a plăcut foarte mult acest joc și tocmai de-aia m-am grăbit să vin cu episodul numărul 2. Ia să vedem ce ne pregătește pentru astăzi. În primul episod n-a fost cine știe ce, vă dați seama, introducere și toate cele. Dar în episodul ăsta sigur se vor întâmpla mult mai multe chestii importante. Exact aici am să vedem am citit comentariile voastre care mi le-ați lăsat și în liber a fost cu... Asta nu s-a întâmplat în primul episod. Ia, am murit. Pe ce am făcut, frate? Așa, și cum ziceam, unul a fost cu indicații, că spunea că fumul la cel roșu și oamenii ăia și trebuie să plec de aici ca să nu mor. Să mă țin pe ei, mi-a dat calea cea bună. Iar până ce să nu fac o urmă, să mă îndepărtez de zona respectivă. Nu știu la fragma. Fac de ce să nu mă zice în mod mai greu. În ce parte e în mod mai greu? Mă țin pe aia. Până va dispărea. Deci una se duce încolo. Bun, a dispărut. Și asta se duce aici. Ok. Și am văzut că mi-a zis cineva că lângă cort, dacă mai mi-aduc aminte pe unde e cortul, presupun că în partea asta trebuie să fie, aveam niște coordonate. Ia să le văd ca să știu sigur unde sunt pe hartă. Harta era pe X, pe Y, da? Perfect. Cortul în partea asta parcă era, din câte mi-aduc eu aminte. Aminte sau mai bine spus, din câte știu. Vă dați seama, într-o zi n-ai cum să uiți un joc. Uite-mă cortul aici. Ciudat. Parcă nu coboram. Era drept. Pe aici a zis că am... Deci să dau drumul la lanternă prima oară și zoom-ul. Asta este ok. Niște coordonate pe piatră. Opa. Ce a apărut ăla? Coordonatele. Aici am inspectat tot ce nu trebuie. În sfârșit, practic, știu unde sunt. Haide să mergem să o luăm unde s-a dus Mademoiselle prima oară cu cărarea aceea. Asta ce este? Ochelari. Ochelari de soare. Mă deranjează că nu mai aud ce se întâmplă în cameră. Aș pune și a doua cască, dar nu mai aud bine. Și sincer mi-e și frică de... O vreo chestie să apară acum pe ecran. Și mă simt mai în siguranță dacă am o cască dată la o parte. Deci pe pietre eu nu văd nimic. Suntem abia la început. Telefonul am uitat să-l dau pe mut. Suntem abia la începutul jocului. Deci pe aici o luăm. Asta este prima cărare. Presupun că ăsta e centru și de aici vor pleca toate cărările. Ca să știu bine unde este luna, pe acolo o iau prima oară. Sper că am ales bine. Să nu cumva să o aleg cu cea mai grea din prima. Deci dacă noi suntem aici, eu am ales acum cărarea asta. Asta. Să zic. Eu. Exact. Și pasă ce-or fi, dar vine tot aici. Vom vedea ce se întâmplă. Pa. Încep să audă chești. Urși, lupi. Și spunea că mă aud încet cineva în comentariu, nu cred, nu zic că este bine. Aoleu, într-o modelă asta nu-mi place. Este bine sunetul față de vocea mea. Muzica.
A zis bine, asta probabil că e de știut. Când începe un sunet mai ciudat, ar trebui să mă îndepărtez de zona aia. Și atunci suspansul unde ar mai fi. Chiar? Cum ai putea să mori tu în jocul ăsta? Bună întrebare. Cine se omoare? Nu ai indicații, nu ai nimic, așa că n-aș vedea cum să mori. Partea aia presupun că este închis totul. Ba nu, uite o cărare. Oriunde, unde ori duce? Ia să mai rugă și noi puțin. Ne pasă puțin la fizică. A, nu-mi dă voie. Ba nu-mi dă voie. Nu mai știu cum să iau. Sus. Nu este nicio cărare. M-am înșelat. N-are nimic, cel puțin știm că partea asta nu poate fi pusă în plan. Aoleu. De acolo am venit. Tot mă uit pe pietre, poate găsesc și eu vreo ce aici. Nimic. Oare un indiciu ceva? Uite o coordonată, bă, gama, și uite aici. 69 cu 71. 69. Mamă, unde am ajuns? Cu 71. Și nebun, am ajuns tocmai aici, jos. Am parcurs destul de repede drumul ăla. Dar pe unde am venit? Pe aici, presupun. Și eu am crezut că mă duc în parceantă. Sau pe aici am venit? Cred că pe aici am venit. Sigur. S-a terminat drumul și cum a trecut? Spun că astea sunt cărările. Deci suntem aici. Și noi trebuie să mergem la... Stai mă. 66 cu 72. Mai avem vreo una pe aici? Nu. 66 cu 72. Ok. Ia să ne uităm. 66, 72. 66, 71. 66, 72. Și noi suntem acum la 69. Deci suntem pe lângă ea. Suntem pe lângă prima coordonată. Mai bine țin în antena priză, că sigur se întâmplă chestia. A. Încet sunet. In room number 23, although... Ce se aude așa încet vocea? Gata, lumea, am revenit. Aveam băgate căștile direct în boxe și din cauza că erau prea tare, nu înțelegeam ce zice. Am pus
tu mai spui cartea aia. Sitting in room number 23. Although sitting might not be the right word because we are running around trying to finish up packing anything else we could need. Food cans, tools, essentially whatever we get our hands on. We want to be sure that we took everything we could possibly need. We're running out of time. Damn it, where did I put my belt? I'm sure we forgot about something. We're almost ready. We lost the knife. We're counting the money. We're leaving the room in a complete mess. So, we made it to the train station. We're singing all the songs we know and making up new ones as well. Everyone is so excited. Finally, at around 3 a.m., we go to bed. I wonder, what is awaiting us when we get there? What will we see? How far will we make it? I hear the rest of the group breathing peacefully and it's snowing outside. Asta când a fost scrisă? Deci, suntem toți așezați în sala numărul 23. Chiar dacă nu se poate spune așezați, ne mișcăm dintr-o parte în alta, încercăm să terminăm de împachetat tot ce avem nevoie, cutii de mâncare, scule, practic basicamente, practic tot ce putem. Vrem să fim siguri că nu vom uita. Vrem să fim siguri că nu vom uita chiar tot ce avem nevoie în orice moment. Se termină timpul. Ăla nu știu unde și-a pus ăsta cureaua și că unul dintre ei crede că și-a uitat ceva. Ăla a pierdut cuțitul. Ăștia lanții numără banii. A lăsat camera un dezastru. Bun. Am ajuns la stația de tren. Deci acum, practic, ce ne dă nouă cartea asta este că acum au început, ne spune povestea de când au plecat de acasă. Ok. Sunt în tren, în stația de tren, cântă cine știe ce melodii. Chiar dacă nu știu și mentează ceva, toată lumea este emoționată. În sfârșit, pe la 3 noaptea, 3 dimineața, se duc la somn, la culcare. Unul dintre ei se întreabă ce se întâmplă, ce se va întâmpla când ajunge acolo, ce vor vedea. Vor ajunge foarte departe? Și ascultă restul grupului că respiră cu, cum să numesc, că sunt calmi. Apare ninge. N-am înțeles mai nimic. Deci practic am zis că asta a fost prima scrisoare. Ok, ia să vedem pe hartă ce ne-a zis. Deci asta este scrisoarea. Noi suntem aici 58-72. Opa, asta e practic. Nu face parte din misiunile principale. Asta e o misiune secundară. Era 58-71. Uite că nu e principal, asta e secundar. Deci trebuie să mergem câte 66-72. Eu am urcat. Am urcat acum și trebuie să mă întorc. M-am urcat să fie mai întuneric, să moară Bibinel, de nu-i mai întuneric. Scrisoarea lor care au lăsat-o când au plecat din hotel. Presupun că l-a fost un hotel. Au. În loc să pună lucruri interesante, mi-a spus mie că unul și-a pierdut cuțitul și altul nu-și găsește cureaua. Dana, așa e, trebuie să țină suspans puțin. Uite, aici am fost adineauri. Deci, am fost adineauri aici, 69 cu 70 și ceva era. Iar eu trebuie să ajung la, am uitat, 66 cu 72. Deci dacă aici e 57, 66, m-a, aici. Ok, pe acolo urcăm
Și pe aici trebuie să o luăm. Cine s-a dus camera? Că n-am dat-o. S-a dus singură camera în sus. Deci noi am fost aici și am luat-o în față. Asta este drumul. A, aici suntem noi acum. Aici suntem. Uite, exact în locul ăsta suntem. Așa cred. Aici nu se poate lua. Aoleu. Ce-am făcut? M-am ajuns înapoi aici? Trebuie să iau spre lumină. A, da, că eu mă băgasem într-un fișurile astea. Hai să luăm lumină din lumină. Deci parcă am mai trecut pe aici o dată, pe lângă piatra asta. Dar am făcut dreapta. Opa, uite ce se vede ceva aici. Un foc. Mi-e frică să merg. Nu, e o carte. O altă carte. O altă scrisoare. Am apăsat A? A, nu ne mai... Nu ne spune nimic. Ia să vedem ce zice. Lumini misterioase. Deci, lumini misterioase, spune că în noaptea de 4-5 de iulie, câteva persoane vedeau niște lumini ca un fel de sferă, portocalii, care traversa ăsta, cum să zic, cerul și se schimba de direcție, așa, instantaneu. Până la urmă s-au oprit acele lumini și au dispărut. Comandantul Cierca, un profesional de la aviație, confirmă că este imposibil să fie obiecte zburătoare. A, și s-a negat, adică că nu, el nu recunoaște nimic. Comandantul de la aviație, oare de ce nu recunoștea nimic? Și ne-a apărut și nouă ceva pe hartă, că am... Da, mă, urcăm, băgam iaș. De ce urc? Vreau să cobor, mă. De unde am venit? Taci, mă, și aleargă. Taci și bagă. Pietrele astea nu-mi sună, de aici am venit. Eu zic că de aici am venit. Mă duc înapoi. Aoleu, să moară. Băgama și uite-mă de aici am venit. Hai că am început să cunosc harta. Deci, pe aici urc. Și unde să mă duc? Tot înainte? Se poate? Nu se poate. Sunetul nu face nicio... Să nu zici că o fi pe aici, pe aproape, și eu mă duc ca nebunul departe. Deci adineaori am găsit aia aici. Ia să mă duc să vedem ce se întâmplă acolo cu atâtea triunghiuri. Mai exact,
vreau să ajung, hai mă. Cum n-ai bi? Vreau să ajung aici, să vedem ce se întâmplă aici. Ce e aici? Cred că pe aici trebuie să o iau. Ok, suflă vântul mai tare. Aoleu, strâmtorile astea nu mă încântă. Aici va trebui să sar, că știu cum am avut. Mi-a zis că pot să sar, de ce nu pot să sar? Mă pot lăsa decât să mă las, pot. Nu, este închis, ce să mai... Nu se poate. Știu cum mi-a zis ceva de strâmtorile astea de drum cu... Se vede ceva roșu acolo, dacă observați. Ia uitați și acolo. Ia să încerc după tasatura. Poate pot să sar după tasatura. Nu merge să sar. Asta-i. O lăsăm mai spre sfârșit dacă facem tot jocul. Vedem după aia dacă este necesar să ajungem acolo sau nu. Nici nu mai știu de unde am venit, de aici sau din parceantă? Opa, de aici am venit. L-au făcut atât de bine joc, copacii și astea sunt aproape la fel identice. De habar n-ai pe unde trebuie să o iei. Nu te poți ghida după nimic. Presupun că acum ajung iar la copacul ăla. Uite, am ajuns iar la asta. Deci, pe ăla îl folosesc așa să mă ghidez. Ce se aude? Mă duc spre cărare. Nu se vede nimic pe aici. O pietre nu mai dă și mie nicio direcție, nimic. Dar s-a schimbat sunetul. Op. Îmi aud pașii. Aoleu. Na. Inima e la 100% bătăile acum. Sigur se va întâmpla ceva aici. Opa, ce e asta? Ce e asta? Au, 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 au. Ce se întâmplă? Fugi, mă. Rupe-o. Și că s-a auzit o musca din aori. Ce treacu de musca ar sta în clima asta? Nu, iau pe aici pe jos, că bătul ăsta trebuie să-mi zică ceva. Trum, trum, trum. Sunt urmele mele, numai că apar cu întârziere. Na, și aici am ajuns și totul pare normal. Da, da, se pare că vom avea mult de muncă la jocul ăsta. Ou, s-a întunecat totul. S-a
sau probabil prostia mea e că stau mereu pe cărări. Ar trebui să mă îndepărtez de cărări, să mă duc mai spre... pe liber. Asta e apă? Oare mor dacă intru? Este apă, înghețată. Nu am trebuit să mă duc aici jos. Nu-mi dă niciun indiciu aici. Ia stai să ne uităm noi pe hartă. Unde am putea? Apă! Păi ești nebun! Aici sunt eu. S-ar putea să fiu aici, că am dat-o colo. Deci, presupun, după ce mi-au ceva... după ce deblochez ceva, îmi va da drumul la intrarea asta. Deci eu sunt tocmai aici, la apă. Hai să mergem în sus. Să ajungem la... corturi, presupun că au fost astea. Sau, nu, sunt poduri. Poduri sunt. Să vedem ce ne rezervă jocul aici. Partea asta chiar n-am putut deloc. Partea asta a fost la început, dar asta e prima oară când o vedem. Puține indicații, foarte puține. Probabil că asta ar face și să fie mai interesant jocul. Ia. Stânga? Sau dreapta? Dreapta pare mai misterios. Hai să luăm în dreapta. Ia să ne unde suntem, de ne dă stânga dreapta. A, suntem aici. Presupun că suntem aici. Da. Chiar noi avem ceva de făcut? De ce mergem încoace? Avem ceva pe la 20 și ceva? Avem la 14. 14 cu 83. Ia să vedem. Deci dacă noi suntem aici... 14 cu 83. Deci avem ceva de făcut aici. Acolo mergem. Acum ne vedem acolo. S-a schimbat puțin sunetul. Puțin mai multe. Opa! Mami, vreau o casă. Nu, nu, că aici se va întâmpla sigur ceva. A, uite încă o carte. Nu mă grăbesc să mă uit la ea. Vreau să mă asigur că nu e nimeni pe aici. Nu este. Ce fericit pe cartea. Nu i-a mai dat timp să scrie, săracu. Nu i-a mai dat timp, dar sper să... Uite că mi-a apărut pe hartă. Stânga dreapta unde am avut adineauri? Aaa, noi am trecut lacul. Am trecut lacul pe aici. Dar după lac am avut stânga dreapta. Nu, nu, sunt băgat în ceața. Și ce, nu mai poți continui sau ce? Până acum numai hârtim dă. Presupun că voi muri dacă e să mă arunc. Să încerc să cobor? Ha, am murit. Ia să ne... de unde mă dă acum? Am dat tot de aici. E bine atunci. Este bine. Ideea mea era să facem câte o coordonată de aia în fiecare episod, dar văd că avem 30 de minute de când tot jucăm și nu... Acum o zic asta. Nu am găsit nimic important. Bine, am găsit 3 hârtii, 3 scrisori. Una de când au plecat de la hotel, una cu niște indicii de lumini curătoare pe cer. Ia, acum o luăm în stânga. Și s-a tăiat muzica. De ce s-a tăiat muzica? Vreau să cânte muzica. Nu-mi dă și mie, măcar, eu știu,
sabia din Minecraft. Să spar cu ea. Pe aici n-am fost, zic eu. Opa, opa, what the fuck, ce e asta? Am așa ceva pe hartă? Nu văd nimic pe hartă. Habar nu am ce este asta. Nu știu ce este, deci chiar nu știu. Oameni? Oameni încolo, să zic. Am văzut două caricaturi ca... și cum ar fi un om. Uite încă unul acolo. Ne îndreptăm spre... Drumul ăsta sigur va duce undeva. Nici pe asta nu înțeleg. Yeah. Am zis prin apă să moară. Altă scrisoare. Deci, Ana, o femeie de 72 de ani, s-a decis să vorbească. Era bolnavă și a zis că nu are nimic de pierdut dacă spune ce se întâmplau cu soldații care plecau și foarte puțin veneau și înapoi. Și chiar a putut să vorbească cu unul dintre soldați de ce plecau mult și se întorceau... foarte puțin. Iar soldatul i-ar fi spus că ai fost vreodată într-un loc unde nu vezi nimic. E ca și cum au. Este ca și cum ar fi un puț de unde scoți apă, la puț de la mă refer. Un puț fără fund. Un gol enorm, fără final. Că el a fost acolo. Una cueva, o peșteră fără lumină, întunecată, să zic așa, că el se simte ca o peșteră întunecată, care îi intra în cap. Și iar Vladimir Krosky l-a întrebat Ana ce se întâmplă cu unitățile care le trimite și nu a vrut să vorbească nimic. Că zice că niciodată nu a fost ceea ce spune soldatul. Atunci e clar că el este. Deci, practic, totul ține de armată. Comandantul respectiv, cât nu vrea să recunoască ce se întâmpla cu unitățile pe care le trimitea pentru a salva cei 9 schioși. S-a purcat mai ceva. Comandantul ăsta, Vladimir, are treabă cu povestea.
și unde coborâm atâta? Nu-mi plac drumurile astea stânga-dreapta. Ori în față, ori... A, dar ia să vedem unde suntem pe hartă. Am găsit cartea. Suntem aici. Și am luat tot înainte. Și acum e stânga sau dreapta? Dacă o țin tot înainte, ajung aici. Hai să punem tot înainte. Asta e cam și tot înainte. A, uite încă un stâlp de la. Sigur, e ca un punct de reper. Până acum nu m-a omorât nimeni. N-am văzut nicio dungă de aia, niciun mademoiselle roșu pe aici alergând. Opa, uite, uite, uite unul. Axel, uite, apropo, nu se mără. Aoleo, aoleo, aoleo. Aaaa! Bun, lume. O lăsăm aici pentru episodul ăsta. Nu se poate. Cam asta a fost tot pentru al doilea episod. Am citit niște cărți care ne indică câteva chestii interesante. Niște scrisori, mai bine spus. Și acum la sfârșit nu mi-a plăcut. Așa că revenim cu episodul 3 să vedem cam ce se întâmplă. Cam asta a fost tot. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, v-aș fi recunoscător dacă s-a apăsat butonul de like și cel de subscribe dacă n-ați făcut deja. Eu am fost Șenauschi și până la data viitoare v-am salutat!